Salutare toată lumea, sunt Vlad și astăzi o să vă arăt un elevător de iteme. Deci vreau să doar am lăsat. Puteți să fie mai multă vizibilitate. Am ceva cu evoluție sau foarte mult place. Aici o să puneți un distribuitor, aici gheogheață, acolo lăsați pe normal. Acolo mai puneți gheogheață, un gard, mai puneți acolo încă un gard și cam asta e. Și acum o să vă arăt demonstrație. Să pornesc. Stați. E mai greu de pornit. Așa. Face puțin mai mult lag. Și lăsăm ca să ne ticăm, uite aici, pentru că nu. Și așa. Și vedeți? Ia uitați. Vine piatra. Vezi? 23, 30, 39, 43, 45. Puteți să faceți așa și vedeți și faceți direct așa și pe rău să iasă aici. Foarte interesant, dar dacă să-l oprim, vedeți cum urcă? Joc și a ajuns aici sus, avem până acum 64, 64. Să opresc chiar mecanismul. Așa. Și să vi le arăt cum este. Să mai bine îl fac direct. Ok. Bun, deci asta este ce ne trebuie. Sticlă, ceva de construit, gheață, gard, distribuitor, piatră roșie, repetitor de rest, o întorță și scânduri, adică ce să pună. În primul rând, vom începe cu acest mecanism pentru cei care vor. Lăsați. Așa, deci ați văzut cum am făcut. Acum să-l opresc. Facem direct de asta. Bun, deci și facem. Punem aici un distribuitor. Lateral să punem așa. Iar aici pe față gheață, aici gheață. Aici nimic. Aici mai punem gheață, aici trebuie să punem sticlă, aici trebuie să punem ceva normal și nu punem gheață. Și punem un gard. Apoi deci faceți să construiți chestia așa. Vă ridicați care să doriți. Scumpa să pun un alt. Bun. Deci, după ce am terminat, m-am gândit că să pun aici cu sticlă portocalie, arată mai mișto. Și punem aici și la fel. Că mi-mi place portocaliul. Aici o să băgăm scânduri și acum ne mai trebuie doar o găleată cu apă. Care o vom pune aici. Apoi vom aici punem așa. Vedeți, da, și o pornit. E un fel de bug de asta se mai face și se mai spune mai aici așa. Bun, gata, nu mai rău oprim. Iar dacă vreți, puteți să faceți tot așa și să se vede ca și cum normal. Ca și cum ar fi pur și simplu locunele. Am încercat și cu... Dacă credeți, am încercat și cu cățele, dar n-am mers. Și faceți așa.
Ia. Stați puțin că iar nu știu, mi s-a derectat controlele astea și mă enervează. Stați puțin. Terminăm. Bun. Și atent. Ia. Hack. Și mă ulem pe unde vreau și inspectez toată lumea. Se numește Iudus. Hack-ul. Nici măcar n-apuc să construiesc. O să ne distrăm puțin imediat ce terminăm aici. O să pun pauza din nou. Bun, deci am terminat. Asta a fost. Acum să încercăm să luăm itemurile care ne așteaptă aici cu minți, cum vreți să ziceți. Bun, acum cum v-am promis, facem un meniu și ne distrăm puțin și inspectăm toată lumea. Vedeți. Bun. Stați să ne setăm spawn point. M-am gândit că dacă pun pe altundeva, dacă o să pun... Voi vedeți? Ăsta este cel mai larg, cel mai... cum îi spune, rar lucru de super plat. Este un bug. Este cel mai mare bug din Minecraft până în prezent. Sau cel mai mare care am întâlnit eu. Nu știu dacă voi ați întâlnit și mai mare. Teoretic, super platul care e personalizat ar fi o lume în jos care este, nu știu cum să zic, băgată în pământ. Și observați, vezi? Și e numai și numai piatră. Are și statul ca așa am pus-o eu. Vedeți? Un noroi și este ultima strată. L-am pus eu să aibă la 10 strate. Și acum hai să urcăm. Păi, uitați, vedeți ce v-am zis că e un extra bug? Uite. Deci, fiți atenți. Ferigă, aici. Voi ați mai văzut așa ceva? Eu nu. Eu am văzut asta. S-a întâmplat când eram pe un când am șters că m-am încercat să pun Minecraft în mod. Dacă tu v-am zis că eu Minecraft în mod, ia să vedă, să oprească în curând, sau dacă nu opresc eu. Dar este tare că acolo jos, în loc să fie piatră, minus piatră este altceva. Uitați, aici este și mai mult. Uitați. Vedeți, iar am început să plouă. Asta a fost și momentul de funny. Aceste video să ne putem mai plimba. Da, uitați, vedeți? Exact ce v-am zis. Și atenți. Uite, că jucarea ca să